Salutare prieteni! După cum vedeți, am schimbat târgul astăzi. Suntem la Vitan. E 24 decembrie, mâine e Crăciunul. Glumesc. 16 februarie. Afară ninge. Zici că e Crăciunul. Să vedem ce găsim în târg astăzi. Bună ziua, 2 bilete. Thanks. Sì? Să-i dăm bice la muzica, bineînțeles, la intrare în târg. Era bună calcula aia. Era bună calcula. Nu cred că e cine știe ce prin târg azi. Cred că ne-am luat țeapă azi. Mai nu știu, pe culori nu cred că avem. Că nu-i florul. Cât sunt boxele? Alea sunt de au boși și de astea. În YouTube. Mă bate când vreau să iau boxe. Știu că ai zis. Am vrut ieri, chiar în târg, la Valea Cascadei, dar nu aveam cum să le iau dracu singur și mă complicam. Era că dracu. Mașina era la mama naibii. Erau și de-alea grele mari, știi? Dar le de la 400, era bun prețul. Poate e bună oferta, cine știe? Zic, poate e bună oferta, poate e bună. Da. Ah, da. Da, lavete, calitate avem băieții. Alo, băieții, pot să vă păcăliți și eu cu niște lavete? Nu, mersi. Da, da, da. De păcălitate, nicule. Hai, faci un platou. Păi poți să iei. Da, băgam mașina și mergeam cu camera așa. Ce mărime purtați? Cu două pleci cu tine. Mamă, dar ascult. Bagă fulgi ăștia în ochii, bagă. Alta pe care la acolo. Da. Are nimic, băgăm un mic aici la băieții ăștia. Ui, au standuri ca lumea aici. Da, da. De fapt, supermarket. Ok. E cel puțin dublul, face de Spate de tot e cu iertanii și cu alea. Ce prețuri au astea?
Vrei să le să o ciruiești și asta. Cât e asta? 400. Fain. 400? Fain, ușor. M-am împărțit, acum încep și colecție de jucători de astea, de mașinuțe. Trebuie să faci camere în alea. Păi am de gând să fac o cameră plină cu toate drăciile astea. Faci make-up de la astea. Hai pe aici, hai pe aici. Soteală, stacate. Ce vrem, frate, am ajuns în... Locile, o hăinuță, mă! Da. Zici că e ca după război pe aici, să mă picioarele. A dat cupă cu drop. Parcă îl vrei și pe ăsta. Ce să vezi. Așa am vărsat eu? Mamica, n-avea lumea accidentare. Ți o haină asta de blană. Da. 80 de lei, hai! 3! 80 de lei casele, mă! Ce fac Cât e ăsta? Dar fără casetele aș vrea. Fără casete? Da. 15 lei. Nu am înțeles, oameni de lei, În casete. Da. Buță, ca să nu fie. Da, da, da. Aduceți-o cum. Ok, da, unde este? Hainele. Noastre. Ia-le, mă! Când mă întorc să-mi dai 10 lei. Să nu zic altceva. Mersi și eu. Am zis ea să Orice dai. 100 de lei, 80 de lei ultimii bani, îi rog tămperi. Și eu la mic 20 de lei. Vrei și probă la ele? Un număr care vrei dintre ele. Ale? No. Să mă rog, 10 lei cu sunt de calea 10 lei. Adu 25 lei. Adu 25 lei. Stai că mi-mi trebuie eu asta așa. Să mă rog, dacă nu te dăm cu 5 lei. Dar nu știu că eu vă pun aici. Păi și
și ăștia care le cumpăr așa. Dăm 20 altele la 20. De ce răi să mor eu? Adu 15 hai. Ia nici ca mine, nici ca tine. Să moră până la nu? Dacă vrei 15, dacă nu, lasă. Ia aici, te stau cu noroc. Păi nici de o cafea Să nu moră dai. până la ia. Lasă da și eu cu bucăriță, ia. V-ați spart așa 1-3. Haide, tată, haide! Hai și uitați-vă că nu costă nimica, tată! Cât vrei pe astea două? Poftim? Astea două. Dăm 15 lei albe. 10? E ok? Hai. Ține puțin. Mi-am luat aparat de casete mari. Am văzut. Aparat sau de la de stacat? De la de băgat casete VHS. Ah, Știi, de pui pe televizor. credeam că ziceai de acum. Nu, și trebuie cablu. Păi vreau să văd casetele de la boteză, nu? Casetele alea cu cât le-ai luat de la doamna aia? Cum? Casetele de la doamna aia, cu cât le-ai luat? Am luat doar suportul, fără doar casete, suportul. 15 lei. Da, doar suportul, da. Păi, bineînțeles. Mamă, ce să faci? E greu. E greu să și vezi ceva? 5 lei aici, 5 lei, 5 lei. Nu e vorba. Karma. Da. Să certau ăștia ei pe la filare? Adică nu să certa, curca tare așa. Nu-i dau mă niciun leu. Uite cățele Andrei acolo. Uite acolo, uite acolo. Uite boxele alea cu zăpadă pe Ăla-i ele. vânzătorul. I-am întrebat cu cât de acolo. Da. Deci tu așa, uite, așa, îl bagi așa direct. Ajungi acasă și îl bagi așa. Uite o zăpadă. Păi da, ca să răcească, nu? Da, uite, până la muză acolo. Când legate? Da. Packers. Da. Da. Poate călcăm drept pe ceva. Ce-o fi asta, mă, ce? Colorat. Am foto digital. Da. Uite-l pe ăla acolo. Cum? Te spați nici aici, le dai. Da, da. Hai, uite aici, zic că văd că... De trag cu tine. What the fuck? Aici, te-ai uitat acolo.
Ce să iau, băi, ce să iau? Nu m-am uitat la ce. Da? Mai pune viața acolo! Săracul de el! Dacă nu cumpără, vrea să fie... Hai, sigur, mai hai, luat-o, să văd eu ce mai e. Hai! Da, da. Ce e asta? Helicopter. Helicopter, helicopter. Da. Astea ce bani sunt? Ăla, și ăla care mă pleacă, dracu! Pleacă de aici! Hai mă, hai, lasă. Pleacă cu teama și gură ta! Te picoptezi dacă e alea! Pleacă cu teama și gură ta! Uite la telefonul ăsta și E de casete, nu? Băi, fain asta. Bagi jack în el? Bine, e Metal Scale, știi? Da, e chinezărie, cred. Și asta? Asta se arată Olympus. Da, e... Și fi asta, e un joc, cred. Crezi că ăsta n-arată? Îți dă acum un preț de la rând și pe jos. Ia găsi acolo. E țurțuri. E sudat. Hai că arată ok-uț. Ia, vrei să zic? Oh, ce faci cu ăsta? Ce asta e breloc? Zici că e breloc. Cât e ăsta? Ce vrei de aici? Eu, vrei? Nu, nu dacă vrei. Serios nu vrei? Nu vreau, da. Ia cu tot. Îl băgăm la colecție. Măcar nu plec una goală de aici. Uite, bă, ce greu să fac banii cu mănușile astea. Dar nu l-am desfăcut eu pe ce ți-l pun înapoi. Nu uite că te-am întrebat, dar nu te întrebam cum puteai să faci gura mare. Întrebam, n-am dat cu parul. Uite ce faci pentru ăla. Pleacă, mă, că nu-ți dau. Și tu? Să te bate. Te-am și în gura ta. Și morții tăi. Am mișicarea. Nu vrei să iei banii? Câte ai luat? Una? Una, da. Ai... A fost cam circ aici la standul ăsta. Hai mai departe. Asta se duce și în Păvale Cascadelor, o cunosc. O știu. E circară. Da, e circară și e greu lasă la preț. Mă mir că a dat cu 10 lei asta. Cu LED-ul, da.
Ești o grilă de Mercedes. Cum ai scos mufele? Avem reducere, avem reducere, avem reducere. Nu am fost atent. Aparat de video să duce la pușcărie. Hai de ce te mai plimbi o fan? Deci toate alea acolo erau fără mufă, le-a scos mufele. Pentru ce ne spune? Cupru? Da, nu știu ce. Da, nu știu asta, dar 30 de milioane. cam țigănie. Dacă pui unul de la în casă, cred că se închină rudele. Ce mai aici trebuie să fie full, bă, aici full trebuie să fie de comercianți. Da. Ăștia vigerați? Deci că suntem în Antarctica. Deja trebuie data la din cap. Acolo veșnicele undițe, în partea aia. Ia omul, tu nu trebuie cum e vorba, da? Hai, cui trebuie... Ce vrei să faci? Hai la domnul acolo, că e... Uite farul de acolo. Hai, Dorel! Aici frumos, acoperite. Care? Minota, da. Așa. Din alea laterale. Ăsta cum se lasă? Că nu mă bate. Pe partea care scrie, da? Uite. Aha. Și cât e asta? Ăsta e 80, ăsta e 100. Da? Ăsta este o clapetă asta, deci apeși pe clapetă și asta, da? Da, da. E 20 de lei o coadă, uite, mai am și acolo. Da, da, da. E 30 de lei uniorul ăla, ca să știți. Alea-s pentru Desfăcător. desfăcut. Da. Interesante.
Slăbuț. Cine e sistemul premiu? Ia uite, vină, uitați-vă. Foarte aproape. Da, pe aici nu știu care e rost. Hai, noi uităm pe aici, pe mijloc. Măcar ce cum mai rău, nu s-a aici de bun la cap. Da. Hai bă, mâncați-vă aici. Preul cu vopsea. Da, mă, știu povestea. Eu l-am bătut la cap, nu știu dacă știu povestea. 30 de lei! 30 de lei! Ia zi, mă! Ia să vedem. Germane, nemțești. După Roland Kaiser. Kaiser, da. Din păcate nu înțelege. Aici sunt masidiuri. Din câte văd. Slăbuț. Ai cu memoria mea, bă, să memorați. Uite și tot orașul. Nu știu, n-am încercat. Ești la alt. Literișul. Dacă te oprești la toate căcatele astea, eu merg înainte. Am înțeles, da? Vezi să mă duci frumos, ai înțeles? Păi ritmul ăsta cred că dacă ne pornim spre Valea Cascadului, prindem și pe ăla. Adevărat? Vrei, o dăm și acolo. Poate să într-o zi. Da, da. Ia stai așa. Ce mai ales ăștia? Cum am mărit în 44. Mașină tonată și atunci fac pe dracu un patru să-și păcălească bărbatul. Cum asta cu mașină? Ruleta e mai bine, ruleta. Uite, asta de la Dacia, toate alea. Tot ce vezi aici e curată. Da, aici... La căreală, Păi cum nu am venit să mă îmbrac? Alo, plecăm acasă.
Slavă, hai să traversăm. Dă mașina peste noi acum. Nu știu, hai să vedem cum se comportă traficul. Mi intră în ochi, în gură. Mamă, ce bună era ca gura aia. Da, cam așa s-a prezentat și târgul astăzi. Slăbuț rău. Vremea ne-a dat. Da. Cred că nici jumătate de oră n-am filmat. Cum? Cred că nici jumătate de oră n-am filmat. Da, La să văd, da. Mă, că ai luat aparatul ăla. Adevărat, adevărat. Ceva tot acolo. Mamă, dar cu mingea? Ceva tot acolo, dar să nu. Ăștia se duc acum târg, mamă, gata, rupe târgul, dar nu e nimic. Cum? Zic că ăștia au traversat acum. Băi, poate că le pentru altceva. Da, mă, fraților, cam asta și cu târgul de aici, ne-am luat țeapă mare. Țeapă că nu prea am văzut ce să vedem. Asta e. Cam ăsta a fost și târgul pe ziua de azi. Ne-a cam dovedit vremea asta. Nu ne așteptam să ningă chiar în halul ăsta, sincer să fiu. Măcar nu am plecat cu mâna goală din târg, am luat aparatul ăsta să-l bag la colecție. Niște cabluri RCA de audio-video, pentru că am zis că mi-am luat un VHS pentru casete din acelea mari, dacă mai știți. Am niște casete vechi cu mine de când eram mic și vreau să le văd. Și suportul ăsta pentru casete mici de muzică. Da, asta e, ne-am luat țeapă astăzi. M-am uitat puțin pe cameră și cred că vreo 30 de minute am filmat. Măcar acolo să fie ceva. Mulțumesc de vizionare încă o dată și până data viitoare toate cele bune, spor la căuta prin târguri.